Bun găsit, doamnelor și domnilor! Continuăm prezentarea celor mai importante evenimente care au avut loc săptămâna aceasta în Senat și Camera Deputaților. Iată subiectele emisiunii. Senatul și Camera Deputaților s-au reunit în plen comun pentru prezentarea Planului Național de Redresare și Reziliență. Senatorii au stabilit prin lege creșterea siguranței cetățenilor români plecați la muncă în străinătate. Ziua limbii slovace și ziua limbii bulgare, instituite prin lege pe 24 și 25 mai, au fost marcate în plenul Camerei Deputaților. Adrian Solomon, deputat social-democrat de Vaslui, ne prezintă parcursul și situația actuală a legislației muncii. Detalii în rubrica Birou Parlamentar. Senatul și Camera Deputaților s-au reunit în plen comun pentru prezentarea Planului Național de Redresare și Reziliență. Vă prezentăm în continuare un rezumat al modului în care au decurs dezbaterile din Parlament. Planul Național de Redresare și Reziliență este un document strategic prin care statele membre își stabilesc prioritățile pentru a putea accesa fondurile disponibile prin mecanismul de redresare și reziliență. Pentru România, PNRR înseamnă 29,2 miliarde de euro. Aproape jumătate din bani vor veni sub formă de granturi, iar restul sub formă de împrumuturi. În plenul reunit al celor două camere, premierul Florin Câțu a prezentat documentul pe care guvernul s-a angajat să-l trimită la Bruxelles până la finalul lunii mai. Pe lângă investiții, de care toate țările din Uniunea Europeană au nevoie, investiții targetate pentru redresare și reziliență, acest plan vine și cu o parte de reformă. Asta este partea diferită de ceea ce am avut până acum. O parte de reformă pe care fiecare guvern și-o asumă transparent. A doua parte importantă reprezintă ceva nou, iarăși, pentru toate țările din Europeană, în special pentru țările din Estul Europei, această componentă importantă de energie, de verde, da? ce numim componenta verde, de reducerea gradului de poluare și digitalizare. Două lucruri de care România are nevoie foarte mult. Și de aceea luptăm foarte mult să avem acești bani să investim, pentru că vrem să reducem și gap de poluare, dar și vrem să creștem și digitalizarea în România. Facem investiții în România, dar pentru a face investiții avem nevoie de reforme, pentru că aceste reforme garantează că investițiile pe care le facem nu mai sunt investiții doar pe hârtie. Sunt investiții care vor aduce bunăstare tuturor cetățenilor României. Vă folosiți de PNRR pentru a vă justifica austeritatea și viitorul acord cu femei. Aici veți ajunge, pentru că nu aveți nicio viziune economică. Ați împrumutat deja 30 de miliarde de euro în 15 luni. Tocmai ați îndatorat România pe 3 generații și vă îngrămădiți să mai împrumutați rapid încă 15 miliarde prin PNRR. În 2021 plătim 3 miliarde și jumătate numai comisioane și dobânzi la împrumuturile pe care le avem deja. În 2020 datoria publică a crescut cu 21 de miliarde de euro. De ce trebuie românii să mai ia un împrumut de 15 miliarde de euro când noi n-am fost capabili să luăm 15 miliarde de euro din fondurile europene? După ce au fost prezentate opiniile celor înscriși la cuvânt, PSD a solicitat o pauză de 30 de minute înainte de a se trece la cel de-al doilea punct de pe ordinea de zi, ratificarea tratatului Euratom. Tratatul prevede creșterea contribuției României la Uniunea Europeană, iar accesarea fondurilor comunitare depinde de această majorare. Astăzi nu a fost prezentat în plenul Parlamentului Planul de Redresare și Dezvoltare al României. Tot ce știm despre PNRR este că nu visează dezvoltarea României, ci un plan de austeritate. Se știe că la fiecare euro pe care România l-a contribuit la bugetul Uniunii Europene, contabil am primit cel puțin 3 euro înapoi, plus efectele indirecte ale apartenenței la piața comună. Asta este realitatea.
Deci avem șansa unei generații să accesăm acest bani și să-i punem la treabă și pentru reforme și pentru proiecte. La acest punct avem ratificarea acordului Euratom. România este ultima țară care va depune Planul Național de Restarare și de Reziliență din Uniunea Europeană. Nu trebuie să fie ultima țară care ratifică acordul și să continuăm să fim pari a Europei, pentru că dumneavoastră aveți un guvern incompetent care nu a fost capabil să trimită un plan bine structurat. Prin urmare, suntem oameni responsabili, dedicați valorile europene și vom vota ratificarea acordului. Tratatul pe care îl ratificăm este expresia solidarității statelor membre în fața pandemiei și permite implementarea unor mecanisme de redresare a acestora din punct de vedere economico-social. Este cât se poate de clar că împreună vom trece mai ușor peste aceste greutăți decât ar încerca fiecare în parte. Dumneavoastră ne cereți nouă să ne exprimăm acordul pentru toate aceste lucruri în necunoștință de cauză. Sunteți singurul probabil care a citit PNRR-ul, pentru că noi nu l-am citit. Da, dați-mi-l și nouă, vă rog frumos, că eu n-am auzit decât vorbărie. O să facem, o să obținem. Ce o să faceți? Este un moment istoric. Acest PNRR ne va ajuta să ne bucurăm în continuare de beneficiile apartenenței la Uniunea Europeană. Ne-am bucurat în pandemie prin accesul la vaccinuri. Ne vom bucura în continuare prin faptul că suntem net primitori de fonduri din partea Uniunii Europene. La încheierea dezbaterilor, plenul reunit al Parlamentului a adoptat ratificarea tratatului Euratom cu 378 de voturi pentru, 2 voturi împotrivă și 3 abțineri. În ultimii 30 de ani, mai ales, milioane de români au dorit să plece la muncă în țări străine, în speranța unui trai mai bun decât acasă. Mulți au reușit, însă mulți au fost înșelați, folosiți, abuzați. Pornind de la acest adevăr, senatorii au dezbătut și adoptat un proiect de lege care își propune să crească siguranța cetățenilor români care muncesc sezonier în străinătate. În prezent, statul asigură protecția cetățenilor care domicilează în România și muncesc în străinătate dacă aceștia folosesc serviciile unor firme de plasare din țară. Alta este situația atunci când aceștia apelează la serviciile unor agenți de plasare a forței de muncă dintr-un alt stat membru al Uniunii Europene, care nu funcționează după aceleași prevederi legale precum cei din țara noastră. Fie din rea credință, fie din superficialitate, furnizorii de servicii de plasare străini puteau efectua activități cu consecințe negative asupra siguranței și sănătății, ori chiar asupra vieții acestor persoane. Problemele care apăreau erau multiple. Nu se păstrau copii ale contractelor de muncă, nu se organiza transportul autorizat pentru grupuri de persoane și nici nu se ofereau lucrătorilor documentele necesare accesului în statul de destinație. De asemenea, agențiile de plasare a forței de muncă nu păstrau o situație clară a lucrătorilor pe care i-au trimis la muncă în străinătate și nici nu ofereau asigurări de sănătate conforme. La elaborarea acestui proiect de lege, executivul a ținut seama de numărul mare de sesizări primite la nivelul autorităților române și a misiunilor diplomatice cu privire la situații de plasare ilegală a forței de muncă românești în străinătate. S-au tot vorbit multe lucruri în ultimii 30 de ani despre românii care pleacă în străinătate, însă protecția pe care sau de care aceștia ar fi trebuit să beneficieze n-a fost una suficient de puternică. Știți că și astăzi autoritățile române primesc multe plângeri referitoare la exploatarea prin muncă sau sechestrare, că sunt abuzuri în domeniul plasării forței de muncă în străinătate, că sunt foarte multe informații conform cărora românii care muncesc sau care vor să muncească în străinătate sunt ademeniți cu promisiuni mincinoase și ajung în situația de a plăti tarife sau comisioane exorbitante la agențiile de intermediere. Pe scurt, cetățenii români trebuie să se bucure de același grad de protecție ca orice cetățean al Uniunii Europene, în orice stat al Uniunii Europene doresc să muncească. Acele mii de oameni aduse sub protecția poliției din nordul țării, din Moldova, din Bucovina, să se suie în avioane supraîncărcate când pandemia era la vârf, acele zeci de mii de mașini care stăteau să intre în țară în pragul sărbătorilor pascale de anul trecut, toate astea aparțin ca vină guvernului actual prin Partidul Național Liberal. E bine când conștientizezi greșelile, dar e bine totuși să ai
când îți anunți o lege de asemenea importanță și ai, să ai și decența să spui că a plecat învățând din ce ai greșit. Muncitorii sezonieri români care pleacă peste granițe sunt esențiali pentru anumite industrii din țările gazdă și sunt esențiali pentru economia românească, bineînțeles, pentru că în regiunile subdezvoltate ale țării avem nevoie de oameni care să aibă venituri și dacă le obțin în Europa, sunt venituri care până la urmă le beneficiază lor și familiilor lor din țară. Ei trebuie să fie și protejați și această ordonanță de urgență a făcut exact acest lucru la momentul oportun, înainte de începerea sezonului agricol din acest an. Și este un lucru care s-a întâmplat după foarte, foarte mulți ani în care problemele lor au fost mai mult sau puțin băgate sub preș. Așa cum era previzibil, senatorii au adoptat actul normativ fără rezerve. Aceasta este doar însă o primă fază, deoarece legea va mai trebui dezbătută și în Camera Deputaților, care deține votul decizional în acest caz. Senatul a reexaminat, la solicitarea președintelui Klaus Iohannis, modificarea legii privind regimul armelor și munițiilor. În parcările clădirilor de utilitate publică vor fi alocate cel puțin două locuri pentru parcarea gratuită a vehicolelor care transportă copii în vârstă de până la 2 ani și femei gravide. Mai multe amănunte în știrile pe scurt. Senatul a reexaminat la solicitarea președintelui Klaus Iohannis proiectul de lege al Guvernului pentru modificarea legii privind regimul armelor și al munițiilor. Prin cererea de reexaminare, președintele Iohannis a solicitat eliminarea relaxării condițiilor de acordare a autorizației de procurare a armelor letale pentru persoanele condamnate definitiv sau care au calitatea de inculpat pe motiv că aceste modificări nu sunt oportune, îndepărtându-se de la scopul urmărit de legislația europeană în materie. Proiectul de lege urmează să fie reexaminat și de Camera Deputaților, care este for decizional în acest caz. Senatul a adoptat tacit propunerea legislativă prin care în parcările clădirilor de utilitate publică vor fi alocate cel puțin două locuri pentru parcarea gratuită a vehiculelor care transportă copii în vârstă de până la 2 ani și femei gravide. Propunerea legislativă modifică și ordonanța privind circulația pe drumurile publice, introducându-se un nou articol care stipulează că administratorul drumului public va stabili împreună cu autoritățile administrației publice locale cu avizul poliției rutiere care sunt spațiile special amenajate și semnalizate pe toate laturile de acces ale unităților de învățământ pentru îmbarcarea sau debarcarea preșcolarilor și a școlarilor. Actul normativ va fi dezbătut și de Camera Deputaților, care este for decizional în acest caz. Ziua limbii slovace și ziua limbii bulgare, instituite prin lege, au fost marcate în Camera Deputaților prin alocuțiuni ale reprezentanților acestor minorități în Parlament. Prezența ambasadorilor Republicii Slovace și Republicii Bulgare a fost aplaudată de toți deputații prezenți la ședință. În toamna anului 2014, Parlamentul a adoptat legea potrivit căreia ziua de 25 mai a fost instituită ca zi a limbii slovace. Inițiativa a aparținut deputatului Merca Adrian Miroslav, care reprezintă minoritatea slovacă și în actuala legislatură. Buna conviețuire a românilor și slovacilor încă din secolul al XVIII-lea, când primul val de slovaci s-a stabilit în România, precum și importanța păstrării limbii, religiei și obiceiurilor acestora, este sărbătorită în fiecare an prin manifestări culturale dedicate acestei sărbători în toate localitățile în care trăiesc membrii ai comunității slovace, precum și în toate instituțiile de învățământ în care se predă limba slovacă drept limbă maternă. România este țara unde slovacii trăiesc liberi și pașnic, unde își promovează cultura, tradițiile și identitatea de peste 250 de ani. Noi, slovacii din România, suntem una din componentele acestei țări, participând activ la istoria acesteia. Facem parte din bogăția culturală a României, deoarece considerăm că multitudinea și diversitatea limbilor este capitalul cultural al țării noastre. Stimate doamne, stimați domni, pentru etnie, învățarea și utilizarea limbii constituie prioritatea numărul 1. Pentru noi, slovacii din România, biserica, școala, literatura, activitățile artistice, folclorul, gastronomia tradițională ne conduc la păstrarea amprentei specifice comunităților noastre slovace. Cei care vorbesc și scriu azi în limba slovacă duc mai departe tradiția strămoșilor noștri păstrată vie în ciuda istoriei. Timpul ne-a demonstrat
că stând alături unii de alții, respectându-ne și ajutându-ne, am putut să formăm o națiune unită. În anul 2015 a fost adoptată și legea privind instituirea Zilei Limbii Bulgare. Aceasta are loc în fiecare an pe 24 mai. Fostul deputat Nicolae Mircovici arăta la vremea respectivă în plenul Camerei Deputaților că, cităm, o astfel de lege ar fi benefică, oferind într-un mod instituționalizat posibilitatea ca și reprezentanții altor etnii să cunoască limba bulgară. Anul acesta, sărbătoarea limbii bulgare a fost marcată în Parlament printr-un discurs de un alt reprezentant al minorității bulgare, deputatul Gheorghe Nacov. Noi suntem bulgarii României. Mulțumim, România! Ziua de 24 mai este zi de sărbătoare pentru toți bulgarii din lume. Este sărbătoarea scrierii chirilice, a educației și culturii bulgare, ziua Sfinților Frați, Kiril și Metodiu. Pentru bulgarii României, această zi este și sărbătoarea limbii bulgare. Proclamația de la 1 decembrie 1918 folosește termenul de popoare. Astăzi se utilizează termenul de minorități naționale. Indiferent de termenul utilizat, cetățenii români de naționalitate bulgară suntem una din componentele națiunii române. Și suntem mândri că putem fi bulgarii României. Alocuțiunile reprezentanților minorităților cu ocazia sărbătoririi limbilor bulgară și slovacă pe 24, respectiv 25 mai, au avut loc în plenul Camerei Deputaților în prezența ambasadorilor Bulgariei și Republicii Slovace la București. Aflat la cel de-al patrulea mandat în legislativ, deputatul de Vaslui Adrian Solomon a acumulat experiență atât în învățământ și în administrația publică, cât și în politica la nivel parlamentar. Membru al conducerii Comisiei pentru Muncă și Protecție Socială de peste 13 ani, socialdemocratul Adrian Solomon este un bun cunoscător al legislației muncii și al problemelor pe care aceasta le are în prezent. Urmăriți rubrica Birou Parlamentar. Domnule deputat, sunteți la al patrulea mandat în Parlamentul României. În toate mandatele, până acum, ați fost membru în conducerea Comisiei pentru Muncă și Protecție Socială. Deci sunteți foarte bine familiarizat cu toată legislația în domeniu, cu tot ce s-a legiferat până astăzi. Spuneți-mi, vă rog, care sunt provocările momentului în viziunea dumneavoastră. Toate aceste legi care s-au votat în acea perioadă au fost din 2012 până anul trecut modificate de multe, multe ori și în primul rând legea pensiilor. Dacă ne uităm, sunt cred că peste 36 de modificări care au țintit problemele legate de pensionare anticipată, care ajunsese în legea 263, așa cum a ieșit ea în 2010 din Parlament, o pensionare cu o penalizare extraordinar de mare, aproape de 40% la maximum de anticipare de 5 ani de zile, cea mai mare din Europa. Noi am reglat-o revenind la procentele din legea 19 din 2001, care, după cum știți, a fost acceptată o bună perioadă de timp de către toți și de către cei care o aplicau, dar și de către cei care beneficiau de prevederea ei, ca fiind o reglementare omenoasă, corectă, până la urmă. Dacă ieși cu anticipație, cu anticipare la pensie, poți să-ți speri că, sau să crezi că există și o diminuare a venitului. Da. Dar acceptau lucrul acesta din lipsă de alternativă pe piața muncii, mai ales după o vârstă. Exact. Știm cu toții și astăzi, e foarte greu să te angajezi pe piața muncii din România. Mai mult decât atât, vedem dezbaterea din ultima vreme legată de eliminarea acestei forme de pensionare, care eu cred că este o greșeală, dar dacă și-au asumat guvernanții actuale acest lucru în fața forumurilor europene, eu cred că este o greșeală, pentru că la un moment dat în activitatea ta poate apărea o problemă de acest tip în care nu mai ai cum să dai înainte și nemai putând da înainte. Una din soluții este, dacă legea îți permite și dacă perioada de contributivitate depășește maximum cerul de lege de 35 de ani, să accesezi această formă de pensionare anticipată. Noi am dezbătut intens în domeniul pensiilor legea 127, care încă din 2019 este o lege votată de Parlament, promulgată
și care ar trebui să fie aplicată începând de la 1 septembrie 2021 în integralitatea sa. Până acum, având câteva articole din lege care intrau imediat în vigoare. Iar acele articole se refereau în primul rând la recalcularea sau revizuirea tuturor dosarelor de pensie, luându-se în calcul în primul rând cotizațiile în acel sistem care era înainte de 89, acordul global sau acordul individual de muncă. Se renunța în 127, se renunță de fapt că încă n-a respins-o nimeni sau n-a abrogat-o, la punctajul mediu anual, cel care făcea diferența între pensia unui bărbat care a muncit, să zicem, 40 de ani și o femeie care a muncit tot 40 de ani, în aceleași condiții, în același loc de muncă. La bărbat se împărțea la 35 de ani, la femeie la 30 de ani. Am reglat această chestiune prin faptul că s-a eliminat punctajul mediu anual. Încă de pe vremea primei crize din 2009-2010, s-a vorbit că în România există o protecție socială foarte mare, e chiar printre cele mai mari din Uniunea Europeană, și s-a încercat rezolvarea acesteia prin tot felul de schimbări legislative. Spuneți-mi astăzi cam cum stăm în acest domeniu. Nu era reală dezbaterea nici atunci, dar, cum știți prea bine, statistica ajută vorbitorului, pentru că dacă bagi cifre eronate, cifre rezultatele eronate te pot servi sau nu la un moment dat. Clar că în România raportarea se făcea la număr total de angajați în economia reală, iar toți ceilalți care primeau un venit din partea statului, că erau angajați în sistemul bugetar, că erau pensionari, toți erau trecuți la capitolul asistență socială. Aha. Ca și cum ei ar fi stat pe spatele celui slab și amărât care muncește să plătească și profesor, și pompier, și doctor, și tot ceea ce are sistemul public, plus bașca și pensiile celor în plată și așa mai departe. Dacă ne uităm pe statisticile europene, România este în coada listei la cheltuielile cu asistența socială și prestațiile sociale, așa cum sunt ele, de la venitul minim garantat, până la protecția persoanelor cu handicap și asistența socială legată de protecția copilului și a persoanelor vulnerabile. În toamnă erau undeva la 280.000 de beneficiari. 280.000 de beneficiari care au în medie 180 de lei pe lună. Dacă 180 de lei pe lună poate să facă cineva ceva cu ei, nu mai vorbim de utilități, ci de toate celelalte, să-ți trimiți copilul la școală, înseamnă că avem o problemă de raportare la ceea ce ar trebui să primească cu adevărat un cetățean aflat în venit minim garantat. Dacă ne uităm smicul în Franța, e undeva la 1200 de euro. Pe familie, evident. Dar acolo, omul respectiv, familia respectivă, poate să-și închirieze o casă, poate să-și plătească utilitățile, poate să trăiască la un minim decent. Deci e o zonă destul de consistentă în societatea românească care se uită spre guvernanți ca la cei care sunt meniți să le salveze situația. Acestea au fost cele mai importante evenimente petrecute în Senat și Camera Deputaților. Așteptăm aprecierile și comentariile dumneavoastră pe YouTube, Facebook și Instagram la adresele afișate pe ecran. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc pentru că ne urmăriți. La revedere!